Ce poți face în parc într-o zi capricioasă de primăvară? Îmi vine în minte replica lui Jean Constantin dintr-un film. Subțire, subțire, ce vreți? Vremuri grele, războiul se apropie. De fapt, m-am gândit să vă spun o fabulă. O fabulă arhicunoscută, care era des pregătită de către candidații la teatru. O mai fi și acum, nu știu, habar n-am. Pe spinarea unui bivol mare, negru, fioros, se plimba o coțofană, când în sus și când în jos. Un cățel, trecând pe acolo, s-a oprit mirat în loc. Ce mare dobitoc! Nu-l credeam așa de prost să ia în spate pe oricine. Ia stai, frate, că e rost să mă plimbe și pe mine. Cugetând așa, se trage îndără să-și facă vânt, se pitește la pământ și deodată, zdup, îi sare bivolului în spinare. Ce s-a întâmplat pe urmă, nu e greu de închipuit. Apucat cam fără veste, bivolul a tresărit. Dar i-a fost destul o clipă să se scuture. Și apoi să-l răstoarne, să-l ia în coarne și cât colo, să-l arunce ca pe o zdreanță în trifoi. Ce-ai gândit oare, javră? Au crezut ai că sunt mort? Coțofana treacă meargă, pe spinare o suport, că mă apără de muște, de țânțari și de tăuni și de alte spurcăciuni. Pe când tu, o taie proastă, cam ce slujbă poți să-mi faci? Păi nu mi-ar fi rușine mie de viței și de malaci, bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, să te porți degeaba în spate? Și ca să încheiem tot într-un spirit de glumă, ne-om întâlni când ne-om mai vedea. O primăvară frumoasă vă doresc!